Oriunde întorci capul astăzi, da, vezi crize de tot felul, financiare, crize politice și așa mai departe. Și mă gândesc că mulți își pierd efectiv speranța. Nu mai au niciun motiv pentru care știu eu să lupte pentru cauza lor și așa mai departe. Trăim niște vremuri foarte interesante. Pe de o parte sunt crize de tot felul, crize sociale, crize politice, crize financiare și așa mai departe. Însă, în același timp, oamenii o duc și bine. So, cine sunt cei care o duc bine? În general, sunt cei care au știut ce să facă cu viața lor, au investit sau eventual, probabil, s-au născut într-o familie bogată. Poate că nu este cazul tău sau cazul meu, însă totuși putem să facem ceva în sensul acesta. Chiar dacă în momentul de față sunt tot felul de crize care pe unii afectează în mod direct, pe alții mai puțin. Ideea este ce facem noi cu timpul nostru, ce facem noi cu banii noștri, ce facem noi cu viitorul nostru, cu viața noastră, în așa fel încât să nu trebuiască să depindem atât de mult de, de sistem. Spre exemplu, mă uit acum în România, da, sunt probleme cu pensiile, cu salariile și așa mai departe. Vedeți, oamenii s-au bazat pe un singur pilon de venit. Și nu înseamnă că este greșit, însă e o mare problemă când te bazezi doar pe un singur picior, da? Scaunul poate să nu fie la fel de stabil. De-aia un scaun solid ar fi bine să aibă cel puțin 4 picioare, cel puțin 4 surse de venit. Acum, din ce văd eu, sunt convins că majoritatea acestor oameni nu au educație necesară sau nu au fost educați în școală, nu s-a vorbit în familia lor sau în școală sau în mediul lor despre bani, despre cum funcționează banii, ce ar trebui să facă cu banii, pentru că de aia s-a ajuns la situația disperată a oamenilor în care trebuie să depindă neapărat de sistem, pentru că de acolo le vine, da, salariul. Și am văzut că mulți nu vor avea bani nici măcar să-și plătească factura la curent sau la gaz. Așa că ce ai putea tu să faci dacă ești într-o situație precară este și ai un job, da, ține de jobul respectiv, încearcă să cheltui cât mai puțin posibil, încearcă eventual să te muți cu familia înapoi și să locuiești într-o cameră, adică downsize. Și asta vor face mulți în momentul în care economia nu merge prea bine. Pe de altă parte, dacă îți micșorezi, da, stilul de viață, poate să salvezi niște bănuți în plus. Iar cu banii respectiv, când ai strâns suficient, să începi să investești în niște aseturi care să-ți aducă venituri pasive. Că despre asta este vorba. Canalul meu este despre venituri pasive, despre investiții și despre acei oameni care iau decizii corecte în viață, da, ca să poată să beneficieze mai devreme sau mai târziu de libertate financiară. Și eu acum câțiva ani, prin 2019, am descoperit niște cărți foarte interesante pentru că tot mă învârteam în cerc. A trebuit să realizez că, ok, ceva nu merge bine și trebuie să schimb ceva, pentru că, ok, ai un venit, ai niște bani care îți vin, dar nu e suficient, pentru că întotdeauna costurile vor crește, inflația o să devalorizeze banii și așa mai departe. Și ce faci în sensul ăsta? Trebuie să găsești și alte surse de venit și în special să te gândești cum poți să ieși cumva din the rat race. Chiar acum 2 zile am jucat cu soția mea, am jucat Cash Flow Game. Pentru cine nu știe, este un joc creat de Robert Kiyosaki, cel care a scris Rich Dad Poor Dad, și este un joc foarte tare. Într-adevăr, durează ceva timp până ieși din the rat race, dar e absolut simplu, adică oricine poate să iasă din the rat race dacă vrea cu adevărat. Adică poți să ai, nu știu, să fii
știu eu, doctor sau instalator, spre exemplu. Soția mea era instalatoare, iar eu eram chirurg și salariile erau un pic diferite. Cu toate astea, soția mea a câștigat jocul. De ce? Pentru că a știut cum să îl joace. Așa și în viața reală. Dacă știi cum să joci acest joc, că de fapt până la urmă este un joc al banilor. Dacă știm cum să-l jucăm, în final vom ieși învingători. Și așa că trebuie să ne educăm, să citim cât mai multe cărți, mai ales în perioada în care nu avem informația necesară, pentru că foarte mulți nu știu ce să facă exact și la fel eram și eu acum câțiva ani. Iar astăzi, totuși, am un aset care produce un venit pasiv pe lângă jobul pe care l-am și pe lângă alte side hustle-uri. So, ideea este să găsești cumva soluții la probleme, nu doar să ne plângem de probleme, pentru că am văzut că dacă te uiți, oriunde te uiți la știri, pe canalele românești și așa mai departe, oamenii se plâng că salariile sunt mici, nu se găsesc joburi și așa mai departe, dar hai să găsim și soluții, să căutăm și soluții, pentru că dacă suntem orientați mai mult spre soluții, vom găsi la un moment dat și răspunsul la problemele pe care le avem. Și așa că dacă ai un job foarte ok, adică cu un salariu cât de cât decent în România, eu nu locuiesc în România sau nici nu mai știu care este un salariu minim pe economie, probabil undeva la 5-700 de euro, echivalentul. Dacă ai un salariu de acest gen, ok, e clar că serviciile și produsele și mâncarea și toate celelalte lucruri pe care le consumi în fiecare lună s-au scumpit, da? Și inflația a explodat. E bine, poți să cumva nu știu, să iei în chirie și să locuiești cu încă cineva, să-ți iei un partener care să locuiești în chirie sau să te muți la părinți înapoi într-o cameră sau să, nu știu, să închiriești ceva mai ieftin și să poți să salvezi măcar 10% din venitul tău, măcar, nu știu, 10, 20, 30, 40% din venitul tău, dacă poți, în felul acesta. Pentru că altfel nu vei putea să mergi mai departe, să răzbești și să reușești să ieși din the rat race. Că în final, toată ideea pentru care muncim în viața asta este să ne eliberăm la un moment dat. De aia mulți vor să ajungă la pensie. Dar problema este că s-a mărit intervalul, da, până vei primi pensia. Adică la 75 de ani, da, mi se pare că s-a extins vârsta de pensionare. 75 de ani va trebui să fii pe baricade și să muncești ca să după aia să iei o pensie pe care nici nu știi dacă o mai iei. Da? De-aia este bine acum să muncești cât ești tânăr, mai ales dacă ești în floarea vârstei, dacă ai până în 30-40 de ani, să tragi tare, da? Și să te gândești ca într-un interval scurt de 10-15 ani să poți să ieși din the rat race și să te poți bucura de viață, adică să poți să călătorești mai mult, să poți să petrești timp mai mult cu familia, pentru că despre asta este vorba. Muncești ca la un moment dat să muncești mai cu spor la început, ca apoi să culegi roadele și evident trebuie să investești în timpul ăsta, pentru că dacă nu ai investiții și nu te bazezi pe investiții, nu vei putea să ieși din rat race. Toată ideea este să-ți iei timpul înapoi și nu poți să-ți iei timpul înapoi decât atunci când ai cu adevărat aseturi care să-ți producă income pasiv. O să mai vorbim și în alte videouri exact despre ce fel de investiții, în ce ar trebui și am putea să investim ca să ieșim din the rat race și evident să avem o viață în termenii noștri, adică să nu trebuiască să mai mergem la muncă și să ne dăm timpul nostru pentru bani, că despre asta este vorba. Astăzi trăim niște vremuri foarte interesante, există tehnologie, dacă ești destul de smart în direcția asta, poți să faci foarte multe chestii, însă acum nu toată lumea este
un developer sau știu eu, să creeze o aplicație sau, nu știu, the next Amazon. Așa că vom învăța ce cred că funcționează de mii, sute de ani și întotdeauna a funcționat. Sau în încheiere este să-ți păstrezi jobul dacă ai un job stabil, un job care nu te solicită super mult, dar care îți place. Încearcă să faci tot ce ține de tine ca acel job să fie un asset pentru tine, că până la urmă despre asta e vorba. Și important e să poți să salvezi în fiecare lună o parte din banii respectivi și să-i pui deoparte în așa fel încât inflația să nu ți-i mănânce, să crească în fiecare lună sau an, în funcție de în ce investești și, evident, să ajungi la libertatea financiară și să fii independent financiar, să nu trebuiască să depinzi de guvern, de locul ăla de muncă sau de știu eu ce. Chiar sunt foarte curios, voi ce faceți în perioada asta când, știu eu, cam totul este dat peste cap? Aveți un job stabil, aveți și asseturi, ați investit în ce? În real estate, ați investit în stocuri. Ce aveți ca și income extra pe lângă jobul pe care îl aveți, care să vă ajute într-un final să, nu știu, să ajungeți la libertate financiară? Aveți ceva extra sau aveți doar un job? Lăsați în comentariu, chiar sunt foarte curios ce mai faceți pe lângă job.